În aceste momente, un membru al juriului urmează să intre pe canapeaua noastră. A fugit de la evenimentul Omul Anului ca să ajungă și să privească live prestațiile oamenilor care au încercat să câștige biletul către Rotterdam. Roman Burlaco vine în aceste momente. Noroc, Roman, bine ai venit. Bine v-am găsit. Felicitări pentru premii, ai vreo patru acolo. Deja colecție bună. Membru al juriului, o responsabilitate mare. Da. Pentru... mare și mare în general, în cazul meu, foarte mare, pentru că n-am mai avut experiență de jurizare în sensul ăsta. Dar am încercat și cu siguranță am fost transparent, corect și obiectiv din punctul meu de vedere. Acum, dacă alte păreri nu coincid cu ceea ce am dat și am punctat eu, nu rămâne a fi decât să formezi un alt juriu în alți ani. La capitolul note date de către mine, da, eu consider că am fost maxim de obiectiv și corect. Ai dat 12 puncte? Am dat 12 puncte Natalia Gordienko, am dat 10 puncte Maxim Zavidia, care mi s-a părut extrem de bun, care mi s-a părut la fel de bun ca Natalia Gordienko. Dar totuși de ce mai mult Nataliei? Dar totuși pentru că au apărut zvonuri precum că voturile au fost cumpărate, voturile juriului. Asta nu ține de competența mea și nici n-am să comentez asta, pentru că zvonurile nu sunt decât... În general, nu cred că trebuie să discutăm despre zvonuri. Dacă există într-adevăr dovezi, să se creeze o comisie de anchetă, să se sesizeze procuratura în cazul ăsta până la... Da, pentru că vorbim nu despre... Oamenii au dat bani pentru asta, da. Oamenii și-au plătit votul. Respectiv, e vorba și de o fraudă și așa mai departe. Să se întreprindă măsuri. Tu n-ai primit nicio ofertă din partea nimănui? Nu, Doamne ferește, și votingul din cadrul juriului a fost unul extrem de transparent, fără niciun fel de influență din partea nimănui. Eu repet, mie mi s-a părut la fel de bun Maxim Zavidia, chiar mi s-a părut piesa lui Maxim mai memorabilă decât a Nataliei. Dar, pe ansamblu, pentru că noi evaluăm un produs în ansamblu, nu vorbim doar de calități vocale sau doar de piesă și mai departe. Mie mi s-a părut un pic mai de efect Natalia, ca prezent scenic, ca cum arăta. Eu am încercat să-mi imaginez numărul ei pe scena de la Rotterdam. Exact asta am făcut cu numărul lui Maxim. Și a fost o diferență minimă între ei, dar am zis că asta sună mai grandios. Asta are șansa să arate mai grandios decât varianta lui Maxim. Cu toate, chiar și repet, ambele îmi par foarte bune. Dar te-ai gândit în același timp că Natalia are și o echipă puternică în spate, care o să garanteze un show și mai spectaculos sau o pregătire mai bună pentru Eurovisionul final? În mod normal, ăsta nu trebuie să fie un criteriu de jurizare. Dar recunosc că mi-am pus și întrebarea asta: ce o să întâmple mai departe cu artistul care merge? Pentru că noi avem foarte multă experiență de artiști plecați la Eurovision care n-au fost susținuți nici măcar financiar, și atunci ei au fost nevoiți să facă niște investiții atât cât le-a ținut buzunarul. Iar noi știm că o plecare la Eurovision costă mult. Și nu-i vorba doar de bani. Acum, dacă tot vorbim, dai vorba și de influență socială, media și așa mai departe. Eu nu știu cine este din spatele altor artiști. Eu am stat foarte atent și m-am uitat cine le-a făcut piesele. Am văzut că în spatele piesei lui Natalia e Filip Kirkorov. Nu știu, poate asta o să-i dea Natalia un plus de valoare în promovare numele lui Kirkorov. Poate nu, dar repet, eu nu pentru asta i-am dat 12 puncte. Din punctul meu de vedere, cu o diferență mică de tot, Natalia Gordienko a fost cel mai bun număr din seara Eurovisionului din Republica Moldova. Uite, în anul acesta noi trebuie să trecem și de o semifinală la Eurovision. Ce predicții ai pentru prestația Nataliei? Cam în ce zonă o să ne aflăm? Nu știu ce să zic, pentru că e foarte complicat. Eurovisionul de mult mai este un concurs de muzică. Este un concurs geopolitic, este un concurs în care a câștigat Serbia atunci când a avut război, a câștigat Ucraina când a fost nevoie să-i susțină din punct de vedere moral ca situație politică acolo. Ideea este următoarea, că
Eu sper foarte mult ca Natalia să facă un show din piesa asta. Piesa îi oferă posibilitatea ca ea să arate grandios pe scenă. Să arate interesant, să fie ceva nou. Încheia asta, eu cred că ea are șansă să intre în finală. Încheia unui număr simplu, doar cu o prezență vocală bună, nu știu. Nu știu. Mai ales că iarăși eu m-am uitat după studiile care au mai fost făcute, show-urile Eurovision care au loc în țările scandinave, de obicei nu bagă, nu trec în finală țările din partea, nu, țările din partea asta, gen, nu trec și Ucraina, nu trec România, nu trec Moldovenia și așa. Aia e o chestie de gust acolo până la urmă. Nu știu, să vedem ce o să întâmple, dar iarăși, repet, nu asta a fost sarcina noastră ca juriu, a fost clar să vedem numerele prezentate în seara aia, pentru că eu multe piese nici nu le știam, le-am auzit pentru prima dată, pe unii i-am descoperit acolo, de exemplu formația Langeron, care le-am văzut numărul, mi-a plăcut, am zis da, nice, cântat, ok, cu unele lacune acolo, dar au transmis carism. Pentru asta eu le-am dat 8 puncte. După care am văzut prezentarea lor din Green Room, sau cum se numește, camera verde. Și am fost un pic sceptic față de nota pe care am acordat-o. Am crezut că m-am gândit că ar fi trebuit să dau invers, 8 la Pașa, 7 la Langeron. Dar era deja voturile date și nu cred că mai schimba asta în general ceva. Dar o spun așa ca o remarcă. Pașa 7. Eu am dat 7 la Pașa și nu pentru că Pașa a avut un număr foarte bun. Și o piesă pe care eu o țin minte, practic unica pe care eu o țin minte și pot să o cânt acum. Bucata aia cu taram, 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 taram. Foarte bună. Dar mie mi s-a părut că piesa seamănă foarte mult ca stilistic cu piesa cu care am plecat el la Eurovision odată. Și mie mi se pare deja not original să te duci cu o piesă balcanică gen la Eurovision. Au fost toți. Și noi am fost de câteva ori și ucraineni, și români, și bulgari, și cine să mai duc, toți din zona asta se duc cu asta. Da, asta e fain, asta e colorit, asta e specificul nostru național aici local, dar haideți, nu, n-am fost, nu poți să faci 7 nunți. Ei, poți să faci 7 cu 7 ingheri diferit. Sau cu mireasă diferit. Mersi tare mult că ai ajuns în această zi la noi. Spor la muncă în continuare. Știu că urmează câteva zile intense pentru tine.